Și acum să vă citesc ce spune în cartea sacră iudaică, Talmudul, despre noi ăștia, matale, ăia care apără creștinismul. Evreii sunt singure ființe umane. Celelalte națiuni ale lumii nu au o esență umană, ci una bestială. Să ucizi un străin este totdeauna cu a ucide o fiară sălbatică. Chiar și cei mai buni dintre străini trebuie omorâți. Să nu salvezi un străin chiar dacă ar fi în primejdie de moarte, să nu ai milă de străini. Deci este vorba de o religie rasistă care a fost falsificată să pară mondialistă, dar este o religie profund rasistă. Iată ce mai spune despre noi. Iahve a conceput pe străini, adică pe noi, pe arieni, pe mongoloizi, pe africani, i-a conceput pe străini de formă umanoidă pentru ca izraeliții să nu fie nevoie să fie slujiți de animale. În consecință, străinul este un animal cu aparență umanoidă, condamnat să slujească pe izraelit zi și noapte. Sămânța străinilor este la fel cu a fiarelor sălbatice. Iahve le-a dat evreilor puterea asupra înverilor, sângelor tuturor națiunilor. Este permis să-l înșel pe un străin. Evreul care face bine unui străin nu se va mai scula din morți. Vă dați seama ce educație fioroasă în această carte considerată sacră. Mai departe, ăsta e Zoharul. Fata unui străin poate fi violată dacă a împlinit 3 ani. Toate averile celorlalte națiuni se cuvin evreilor, care în consecință sunt îndreptățiți să le ia în stăpânire fără niciun fel de scrupule. Și așa mai departe. Deci aceste persoane care își permit obrăznicia de a interveni fără să cunoască subiectul, sunt sfătuite politicos să pună mâna pe mizeria asta pe care niște irresponsabili și-au permis să o considere scriere sacră și divină, să o studieze și dacă eu am mințit cu ceva, să mă omoare cu pietre după legea lui Iahve. Europe is the values of the Talmud, the Jewish sense of personal responsibility, of justice and of solidarity. Stimați invitați, dragi membri ai comunității, este o mare onoare pentru mine să fiu cu dumneavoastră într-o zi așa de specială. În față a vorbit despre starea economiei, a făcut referire la deficitul bugetar pe care statul nostru îl are, spunând foarte simplu și matematic, cheltuim mai mult decât ne permitem și decât câștigăm ca stat în momentul de față și cumva acesta este și prioritatea numărul 1 pe care acesta a setat-o inclusiv în negocierile politice care vor urma atunci când va fi constituit viitorul guvern. A și spus de altfel că este o prioritate națională ca viitorul guvern să aibă susținere largă în Parlament pentru a putea înfăptui toate măsurile care sunt necesare. S-a adresat românilor din țară, românilor din diaspora și din Republica Moldova și a spus că România a participat în aceste câteva săptămâni la o dezbatere care a dovedit că societatea civilă s-a maturizat și speră acesta ca societatea civilă să-și exercite această presiune pozitivă pentru a face reformă în instituțiile statului. Ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Steagul României. Steagul României pe Casa Poporului. Hop așa, hop așa, hop așa, hop așa. Caterinca. Caterinca. De exemplu, cadrul financiar multianual va fi 2028-2030, este o negociere în cadrul Uniunii Europene de care se va finaliza la sfârșitul anului trecut și asta va da o direcție de dezvoltare a economiei europene și the Jewish sense of personal responsibility, of justice and of solidarity. Iahve le-a dat evreilor puterea asupra înverilor, sângelor tuturor națiunilor. Este permis să-l înșel pe un străin.
Evreul care face bine unui străin nu se va mai scula din morți. Uite că vine Soros la putere și vine echipa lui Băsescu, dar fără Băsescu. Pentru că echipa lui acestui SAS din Sibiu e făcută de Soros și de Alina Mungiu Pipidi. Deci echipa lui Băsescu fără Băsescu. E o mare rușine. I-aș ruga pe români să nu se păcălească cu suveraniști. Orice stat, dacă vrei să fii suveran, ia-ți jucăriile și ieși afară și din NATO și din Uniunea Europeană. Eu la Luxemburg am semnat tratatul de aderare la Uniunea Europeană. Acolo au fost 35 de capitole de negociere, toate. Fie că e vorba de justiție, de energie, de transporturi, de aviație, fie că e ferate, fie că e vorba de orice, înseamnă să-ți cedezi suveranitatea către reglementarea europeană. Imnul ăstora, eu nu prea stau, că nu prea mă interesează imnul ăsta, nici nu-l cunosc. Dar asta nu e imnul României. Da, dar pe mine nu mă interesează. Fut pe București! Deci primăvară București, primăvară de România, o fut pe Colosseum, s-o fut pe București, băi! Nu te dracu, băi! Mai spunea cineva că, domnule, de ce sunt oamenii așa de liniștiți? Păi vă spun eu de ce. Există anumite dispozitive pe care SRI-ul le cunoaște, știi despre ce vorbesc, în fiecare oraș din țară, da? Noi la Iași avem, cred că, vreo 7. Sunt niște brăduți așa frumos, artificiali, dacă treceți așa prin anumite zone, îi puteți identifica din plastic, frumos așa, cu niște antenuțe foarte interesante, care transmit anumite unde, nu știu, electromagnetice, de care ori fi, că n-am făcut studiile necesare în sensul ăsta, dar știu că acele unde au această
opțiune de a calma, de a induce o stare de spirit anume, de a, nu știu, de a-ți induce anumite idei, de a-ți induce o durere de cap sau orice altceva. Dacă simțim ceva în atmosferă, că ni se face rău brusc și suntem în zona de acțiune a acelor brăduți minune, să știm că de acolo ni se trage și dacă oamenii vor fi atenți, îi vor observa în anumite județe, chiar îi vor observa chiar la marginea străzii, adică sunt vizibili. Da? Deci ei au metode prin care să ne țină liniștiți, să ne manipuleze pe lângă social media și pe lângă alte, nu știu, influențe pe care mai spun că vin rușii, nu vin rușii, da? Ai noștri sunt, de fapt, rușii, serviciile secrete. Deci noi facem o mare greșeală când tot spunem că, domnule, ne temem de ruși. Nu, trebuie să ne temem de ai noștri, în primul rând. În speță de SRI. Una din armele puterilor guvernante de azi e băgați de seamă că vin rușii. Amenință cu rușii. Muncitorii știu că îi amenință să vină rușii. Asta e una din armele de luptă ale este. Am suferit 13 ani în temniță pentru un popor de idiot. Uite că vine Soros la putere și vine echipa lui Băsescu, dar fără Băsescu. Pentru că echipa lui acestui SAS din Sibiu e făcută de Soros și de Alina Mungiu Pipidi. Deci echipa lui Băsescu fără Băsescu. E o mare rușine. Am vorbit despre nevoia de reformare a statului. Da, ne-ați promis că vom trăi bine. Nu, v-am salutat să trăiți bine. Și să-ți mai spun un adevăr. Nu mai mușcați momeala asta infantilă, că revoluția internetului, că revoluția Facebook-ului, Trabucului, nu e nimic adevărat. În turul 2 a avut 28%. Și l-au pompat serviciile secrete din ordinul ambasadei americane și a făcut asta dublu. Chiar trebuie să dovezi că asta e dură și gravă. Tu nu uita care e profesia mea de bază, eu sunt sociolog. Nu există în lume un ciclu electoral când unul are 10% avans în turul 1 și pierde în turul 2 tot cu 10%. Deci un decalaj cum e Groapa Marianelor și Everestul. E o diferență colosală, nu există. Sociologia e știință, logos în greaca veche. Înseamnă știință, nu e mama omida. Deci, și aici intervine deducția mea logică. Intervine îngrijorarea mea. Ce plan au americanii cu România? Dar au făcut cadou Angelei Merkel și Germaniei un om care nu are carismă, nu e din care afară de inteligent și are multe bube în cap. De ce l-au pus pe el în perspectiva războiului pe care vor conservatorii, ulii războiului de la Washington să-l declanșeze în această zonă? Reține, ne paște un pericol foarte grav. Și ăsta e semnalul că se va întâmpla ceva nemai văzut. Teribil ce spuneți. Sigur, e o profeție, luați-o ca atare. Pe de altă parte... Nu e doar o profeție asta. Înainte, Iisus era calea, adevărul și viața. Acum ghiși ce? Cu tehnologia asta de oglinzi negre, de care lumea e absolut dependentă, cu paradigma lor de electricitate prin petrol, prin toate chestiile astea. Adevărul nu mai e unul obiectiv. Adevărul e algoritmic. Fiecare are un adevăr adevărat. Îndeajuns cât să-l programeze, dar nu îndeajuns cât să-l facă să gândească. Mă uit la dumneavoastră, cei care sunteți în fața mea, și mă uit la cei care sunt în spatele meu. Și văd de foarte multe ori câteva diferențe. Prima diferență este că cei din spatele meu aleg să stea cu o jumătate de metru mai sus decât dumneavoastră. Cealaltă diferență este, și cea mai importantă, este faptul că cei care, pentru că vorbim despre arme și despre uniformă, cei care conduc instituțiile precum jandarmerie, poliție, Serviciul Român de Informații, armată, Serviciul de Informații Externe și alte entități care trebuie să apere această țară, dacă îi dezbraci de uniformă,
o să vedeți că poartă uniforma altor state și nu uniforma statului român. Am toată încrederea în dumneavoastră, cei care sunteți coloana vertebrală a jandarmeriei, așa cum sunt și colegii dumneavoastră, pilonii principali ai instituțiilor pe care le reprezintă și în cadrul cărora muncesc. Această țară nu mai este țară. Această țară este o țară de slugi. Iar slugile sunteți dumneavoastră și noi și nu cei care conduc instituțiile. Ei își au salariile și gradele din cu totul și totul altă parte. Ori din vest, ori și mai din vest. Suntem, pentru că vorbim despre Ștefan cel Mare, suntem datori să ținem această sabie ridicată și sub această sabie să ne așezăm cei care mai credem